Salutare, fraților! Aș vrea o propunere. În care portal să intrăm? Eu aș zice în End să... Ești pe dracu! Că trebuie să nu te uiți la Enderman. Și nu o să o trebuiască să mă uit la Enderman. Hai să batem dragonul, deci... Stați puțin. Și haideți să începem. Deci, acum vom intra în End și vom bate dragonul. What? O să o caz. Bă, cred că o să trebuiască să fac ceva anume. Haideți să vedem ce o să facem. Deci, prima oară trebuie să nu ne uităm la Enderman. Păi, eu mă uit la ei, fraților. Bă, mă faci tu. Ce, da, cam o să trebuiască să... Îmi strică videoclipul. Și o să trebuiască să facem toate nebunile. Da, n-aș face un parcurs pro. Că n-aș vrea să mor de la Endermeni. Care mă ăla? Deci, haideți să sărim. Dar ce nu prea merge să sar. Da, cred că cam ăsta-i dragonul cel iubit. Ne-am luat puțin de meci, deci haideți să-l aștept. Ieși. Ieși că nu vreau să am probleme. Fugiți! Nu! Deci, da, cred că o să trebuiască să fugim. Fugiți, băi! Uitați dragonul. Haideți să-l... Ieși! Nu iau damage! Dați-mi el! Aștept. Nu, și încarcă HP-ul, fraților. Nu e nicio problemă. Stați puțin, vom opri puțin. Aparent, fraților, l-am cam bătut, așa să zicem. Și da. Acum știți ce avem de făcut, să intrăm în portalul acesta. Da. De ce merg încet? Uite, gata. Geleu. Geleu de foc. Ce era să pic în lava aia. Aici ar trebui să fie niște foc albastru. Dar... Bă! Ce chestie asta, mă întreb. E altă versiune. Știi? E altă versiune de Minecraft. Știi ce se întâmplă când dă în tine, nu? Da. O să da... Gata. Da, cred că m-a lăsat în pace. De ce stă așa, că nici nu... Ce? Fac rar... Cum, mă, când
se zice? Foc albastru! Fugiți, măi! Mă mișc din casă. Încet! Fugiți! Băi, mai și alerg. Sincer, n-aș vrea să pic acolo. Hai, parcurg. Așa. Așa, tată. Ah! Trebuie să picăm de aici, de unde? Am avut și iteme dacă e. Atunci hai să-i facem survival. Param pam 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 pam. În end este de 1000 de ori mai bine, fraților. Ia asta filmează, da, filmează. Este de 1000 de ori mai bine în end decât în nether. Mi-mi place mai mult în end. Am bătut și dragonul dacă e. Deci moarea numai coal. Da, ce să zic. Eu aș vrea Iron Diamond, nu știu, ceva. Da. Nu e Iron ăsta. Știu cum se face. Clasic. Ce clasic? Bă, nu! Fix de asta n-aveam eu nevoie. Ce bloc e ăsta? Aparent nu prea se sparge. Fiindcă n-avem... Care erau șansele să fie oaia așa? Iar de versiune de Minecraft v-am mai spus. Este de aici. Cine ar crede că e ciupercă? Mă, dăm și mie ciupercă. Bine, nu-mi dai. Ciupercă. Bă, dai cam mare ciuperca. Mi-a dat ciuperci, fraților. Câte ciuperci am. Hai, mă, îmi mai dai ciuperci. Hai că mai sunt și ciuperci. Bun, am nevoie. Hai, te rog, frumos. Mariane, ia uite-te la asta, babă! E babă. Uite-l. Uitați-vă doar la de-astea facea. Ia trăiești încoace. Carne putrezită. Cine avea nevoie. Și porcul ăsta. Mulțumesc. Ciupercă. Câtea ciuperci strâng acum. Aparent. Ce-a fost asta? Creeper. Aparent n-aveam nevoie de creeper. Hai, mă, dați-mi și mie niște ciuperci așa. La mișto! Și. Nu vreau să mor, așa că ești mai... Ce-are, mă, la păcat? Habar n-am. Ce aia, mă? E fată. Apare... Avea zombiul pe cap. Trebuie să mă încoace. Piticania! Te-a omorât, Piti. Da, cred că mi-ar trebui niște bird.
Eu sunt invincibil la constrângere și la crei. Bă, fraților, mă întorc cu un parcurs. Și da, nu este orice parcurs, este un parcurs cu miere. Aparent, de ce n-am mers să sar? Da, cred că este imposibil. Flores. Hello. Fraților, o să fac eu. Eu culeg flori. Bă, dar de ce nu merge să sar, fraților? Fraților, nu merge. Mă întorc cu alt parcurs, fraților. Și am revenit cu parcursul și la început o să ne dă, știți voi ce, niște armură, fiindcă va fi și cu... Știu eu cum să te fac să-ți pui armura mai repede. Știu și... Nu așa! Bă, prostule, dar lasă-mă în pace! Mulțumesc! Și, da... Bă, dar nu prea sare. Nu prea pot să sari în Minecraft. În versiunea aceasta, uitați, nu prea sare bine. Bă, fraților, nu merge parcurul. Nu, uite, așa merge dacă sari. Bă, fraților, nu merge să sar, uitați! Uite, cum de pe pământ merge. Da, cred că o să trebuiască să fac chestia asta cu spatele. Nu e nici așa, nu merge, fraților. Da, am greșit eu ceva, revin mai târziu. De fapt, acest episod... V-am pupat, papa, ei, s-a terminat episodul.